cancer, dacă se potrivește cu nevastă să moră în cancer. Ce faci, mă, futemaș, pe tine de grivei, mânios? Ce faci, mă, futemaș, pe matli zici că ești la față? De ce mă zoom, eu te zurai? Nu mă vorbeam cu tu, dacă te uiți la mine în chat, uite că oricum te uiți la mine în chat, uite-te să trăiască familia ta aici să vezi cu cine vorbesc. Unul de aici care te înjură pe tine, băga mea, ești pizda în cafeaua lui, te pup, miful meu. Mâncați, ești pula ta și că ești băiatul lui Grigore Ureche să moară. Dacă erai copilul meu, te băgam pe foc, să arzi ca leblele, băgam, ești pula tine. Ești, pos. Să moară fata mea de cațe și ochii ea de șoim. Vrei, bă, să mergem cu Aslan și cu tine și cu Bine și cu Alin la Ochii din umbră? Să mergem la emisiunea aia? Ha? Nu mă pesc că toți poți pe platforma asta. Mai distrus, mâncați și pulat. Mai spart aici, bravo, da. Și ce-i cu tricoul ăsta de Popei Marinarul pe tine? Vrei să mănânci spanac sau vrei să bei ceva? Zi-mi. Nu mănânc dacă avei, nu-i palant. Nu înțeleg. Încearcă să fiu un pic mai coerent. Nu înțeleg. I'm not understanding what you spell. Zanez? Zanez, mă. What? Zanez azi muropele. Excuse me, Mifu. Where are you from? În aici o fuiche nu. What? Mifu, can you hear me? Ești handicapat. Mifu, can you look at my finger? Can you look at my finger, Mifu? Mifu? Look right. Mai, mă. Look left. Look up. Look down. Mifu, you are in standby. Ai două monitoare, mă, ce pula mea. Ai rămas în standby să moară copiii mei dacă te uiți. Bă, est, vest, nord, sud, futu-te în gură de punct, ochi, punct lovit. De nebunul dracu care ești, că mai zăpăci să moară copiii mei. Ia să-l mă, dinozaurul platformei, că ați murit fără mine, filați, care nu dai distribuire să bă pula mamaita.